vezi, ai grijă. Și ți-au dat ăia banii? Nu, dar în 2-3 săptămâni se rezolvă sigur, să vezi. 2-3 săptămâni. Durează deja de 2 luni chestia asta. Eu nu înțeleg ce te costă. Te duci frumos și dai interviu. A vorbit asta directora de la noi, comul de acolo, și o să se rezolve, o să fie înțelegător, ai să vezi. Ce înțelegător, mă întreabă ăla, vrei să fii agent publicitar? Zic, da. Dar știi ce e aia? Păi și eu ce să zic? Păi nu știu, dar m-ar interesa. O să zică el, dar măcar o să-ți dea bani. Și nu vrei să ne mutăm noi deodată de aici. Ce-au făcut ăștia, mă? Ia stai un pic aici. Morți. Auzi, mă? Cum îți permiți, mă, să scoți lucrurile afară din casă fără ca măcar să mă anunți? Zi-mă, ți-a dat tot șpagă să-l bagi în locul meu? Auzi, mă, cum vorbești tu cu fratele meu, mă? Brenea, Emile, ia vină în cameră. Bă, în gură de hoț. Ce faci, mă, înjuri tu-ți gura, mătii de nenorocit, că dacă vin după tine acum, lasă-l, Brenea, Emile, lasă-l. Mă, ce-ți pare rău după lucrul ăsta? O să rezolvăm. O să rezolvăm. Mereu zici așa. Am săturat până peste cap. Nu m-am izberit. Lasă-mă că facem noi cumva. Ducem asta la tanti și nu știu, îmi sta acolo cu noi. Până ce? Până și chestia asta e penibilă, să aștept să moară tante și să te muți în locul ei. Bă, să mor mai bine la încărat cu totul de aici. Unde n-ai vrea să ne cărăm? Oriunde, numai să plecăm din locul ăsta de căcat. Unde n-ai mă, punem capul în pământ și o tăiem așa iurea? Las cu să... Să ce? Să nu știu acum. Ce? Să vezi că te dau ăștia în stradă și n-ai ce să faci. N-ai grijă să te plângi. O să ce? Și în altă parte ce crezi că e? Nu știu. Tot era filmul dacă ești amarat. Oricum mai rău de atât, nu poate să fie. Ce faci, mă? Du până la tata meu. Înțelegem, ceva trebuie să se schimbe. Stai, mă, noi trebuie să rezolvăm tata tot ce să... Și acum ce așteptăm? Nu știu, poate să ne dea un semn. Ce fel de semn? Adică doar nu te aștept să vorbească, nu? Bineînțeles că nu. Poate să ne vină o idee sau nu știu. O să se întâmple ceva. Dacă să primim un semn, o să ne dăm seama, ai să vezi. Acum, practic, orice poate să fie un semn. Eu cred că ar trebui să întreb ceva, să spui o dorință, să... nu știu. Exact asta fac. E suficient să le întreb în gând, nu? Și ce l-ai întrebat? Treaba mea. Ce e secret acum? Nu că e secret, dar tu ai râs lucrurile astea și pe mine mi-a enervat. Ce le-a râs? Eu le-am urâs, Da, nu tu le-am le-ai urâs. râs, Nu da. le-am urâs, dar tu nu știi să pui problema. Adică degeaba întreb tu, tată, ce să fac? Să stau sau să plec? Omul nu poate să-ți răspundă așa. Trebuie să pui tu întrebări cu da și nu, înțelegi? Adică, uite, zici, tată, vreau să plec. Dacă e bine să plec, nu știu, uite, fă calciurile alea de acolo să zboare. Vai. Așa trebuie făcut, că altfel, uite, săracul nici nu poate să-ți răspundă. Fii atent că a zburat. Ce? A zburat, mă. Stai, bă, că asta nu se pune, că era de exemplu. Păi de ce să nu se pună? Bravo, mă, că trebuie organizat. Uite, întreb. Nu e așa că e mai bine să stăm naibii la noi aici acasă? De nu asta am întrebat. Păi nu, că acum trebuie. Bine, mă, deci, dacă zboară să stăm, da? Da. Cred că e aici. Cine? Tata, simt că se apropie. Mașina. Bă, dacă nici asta nu e un semn. Ia uzi. Luci. Luci. Vă rog! Puteți să mă ajutați un pic?
om. N-aveți impresia că se uită la noi? Da, domnule. Am și eu o pereche în dormitor. Te liniștești așa când te uiți la ei. Vă mulțumesc, domnule. Deci, practic, nu contează atâta la ce e departamentul mutații. S-o luați de la servire. De cu ochii de atâția oameni și e deprimată săraca după ce s-a întâmplat. Păi, atunci o dăm la agenți publicitari. Așa. Și vă rămân dator. Domnul. Lăsați, domn director. Domn directore, e un băiat aici pentru angajare la agenți publicitari. Poate să... Să intre. Aveți un CV, ceva? Nu, l-am uitat, Atunci spuneți-mi dumneavoastră câteva vorbe. Numele, ocupația? Da, deci mă numesc Lucian Timofte, am 29 de ani. Cu ce mă ocup? Lucrez la ASR, la Grădina Botanică. Adică, mă rog, eu am terminat silvicultura în 93 și eram înainte într-un program de cercetare. Și acum, dacă nu mai sunt bani, practic... Și de ce vreți să deveniți agent publicitar? Deci nu vreau eu, nevastă mea. Că la noi acolo nu se mai dau banii de 2 luni și ea a zis... Adică, mă rog, doamna directoare de la ea a zis că ar fi posibil și... Care doamna directoare? Doamna directoare de la grădinița 69. Deci doamna Jula te-a trimis. Ia să vedem ce mai face doamna Jula. Tanti Ileana! Tanti Ileana! Luci! Să rămână mama Regică, e? E jos la mașină. Ai venit să o vezi pe tanti? Păi, da, dar văd că nu răspunde. Vai de mine, eu fi rău. Ia vezi, n-o fi deschis? Și ieri a fost cam rău. Nicu? Nu e Nicu, tanti Ileana. Sunt eu, Luci. E Luci, tanti Leana. Tanti Ileana, am nevoie să dorm și eu aici la Matati seara, se poate? Da, dorm, dragă, sigur. Dar și cu Sorina. Numai să încăpeți. Ei, încăpem noi, tanti, încăpem. Gica, mă ajuns, mă, să aduc și eu niște mobilă? Da, mă. Auzi? Du-te zi lui mama să-mi dea și mie țigările. Hai că ești la tanti. Ce e asta, tanti? Iar bei cu zahăr? N-ai voie zahăr. N-are nimica, dragă, n-are. Deci n-adorm, da? Zice să n-adormi. Băi, deci exact când am găsit astea m-a lovit sticlea în cap. Și unde o să dormiți? La tanti Ileana deocamdată. Și Sorina? Nasol cu ea, mă, să acride toate căcaturile astea. Acum zice că să ne cărăm. Păi și la ce naiba să stai, mă? Tu casă n-ai, a tăi, vorba aia. Nu e așa simplu, mă. Dacă plecam înainte era ceva, dar acum la ce căcat să mă duc? Să spăl văciori pe acolo? De ce să speli veciori, mă? Faci, știu eu, construcții. Nu, mă, dacă aranja Nicu ceva mă duceam, dar așa... Plus că ești tanti Ileana. Păi și ce, mă, o să stai pentru o babă și... Ce vrei, mă, totuși am crescut, nu? Auzi, mă, știu ce mă gândeam? Să vă fac bucătar pe vapor, mă. $2 ora. Ce zici? Păi, dar tu nu știi să înăți. Păi nu contează, mă. Trebuie să știi să gătești, atât. Păi, dar tu nu știi nici să gătești. Păi nu contează, mă, că înveți. Am scris la un curs de bucătar. Auzi? Crezi că are pe cineva? Cine? Sorina. Hai, mă, termină. Nu sunt. Bă, ce ai făcut, mă, cu mobila mea? A venit un tip cu o mașină și a luat. Un tip? A venit cu nevasta, mă. Și uite-ți, mă, așa ca băul la mine. Cum? A, mă, lasă. Nea Emile! Ce să las, mă, tu, ce figurant e ăsta? Vrei, Nea Emil?
Bravo, copii, foarte frumos. Dânsul, domnul Van Horn, e oaspete din Belgia și ar dori foarte mult să vă cunoască. Dumnealui îi plac foarte mult copiii și ar vrea, poate când o să plece, să ia pe vreun copil cu el, da? Da! Acum, domnul o să vă pună niște întrebări, iar voi o să-i răspundeți frumos. Doamna educatoare o să vă traducă, să le traduceți, doamna educatoare. Da, doamna directoare. Bonjour les enfants, moi je m'appelle Michel et je suis hollandais. Pe domnul îl cheamă Michel și e din Olanda. Et toi, comment te cheamă? Costel Denis, purcăreaș în grupa mare. Denis, très bel nom. Et toi, tu veux voir un autre pays? Vrei să mergi cu nenea? Il est orphelin, oui. Oui, oui, son père, il est mort, accident de travail. Marta a spus să ies o clipă? Da, da. Costelușia, treci tu la loc să mai vadă domnul și pe alții. Dă-ți, dar tu nu lucrezi la un magazin? Da. Și atunci ce vrei? Asta e pentru copii orfani, care nu au familie. Ce faci? Ți-au dat drumul din spital? Nu trebuia să stai 3 zile? Nu mai am nimic. A fost să dau interviu. M-au angajat. Foarte bine. Ce mult te bucur? Nu văd copiii ăștia. Hai, mă, să o rezolvăm, o să vezi. Ți-am adus niște haine. De ce ai făcut cu mobila? Am găsit pe cineva cu un apartament gol și am dus acolo. Cum că eu sunt cu Gica să ducem patul la tanti Ileana, am vorbit și putem să stăm acolo până se rezolvă. Și ea, adică n-are să se mute deocamdată. Nu. Unde să stăm 3 oameni într-o garsonieră cu mobilă cu tot? Cum adică? E și atunci? Nu știu, eu rămân să dorm aici. Am vorbit cu doamna directoare și mă las. Cum vrei. Dar eu zic că nu-i bine ce faci. Adică cum nu-i bine ce Adică fac? nu-i bine ce faci, eu zic să te mai Dar gândești. ce să mă mai gândesc? Ce să mă mai gândesc? Când ți-am spus că nu mai pot să trăiesc așa. Ce crezi, că eu glumesc? Hai că trebuie să plec acum. Mă așteaptă copiii în clasă. Nicu? Eu, Luci, tanti Ileana. Luci. Pleci undeva? Da, la servici. La servici. Și ce anume faci tu acolo? Ce anume trebuie să fac? Cum să-ți explic? Primul lucru pe care trebuie să-l înveți în publicitate este că nu numai omul are suflet, ci și obiectul, produsul. Deci dacă tu te identifici cu produsul, îi dai viață, îl iubești, atunci și clientul o să-l iubească. Și dacă o să-l iubească, o să-l cumpere. Înțelegi? Hai, la treabă. Ok. Stai mă puțin. Ție nu ți-e rușine să te mai arăți pe aici după tot ce ai făcut? Și să-mi dai înapoi caietul cu poezii. Stai mă că eu sunt prima zi aici. Adică eu îl înlocuiesc pe băiatul care a plecat. Eu sunt Luci. Mihaela, îmi pare rău. Credeam că e Vasile, iartă-mă. Nu are mă nimica. Poți să și eu un telefon? Hai mai bine afară. Alo, să rămână, cu Sorina vreau. Nu e? Și nu știți unde e? Da, păi atunci ziceți că am sunat-o eu și că o sun eu mai încolo. Da, mulțumesc mult. Să rămână. Ce, necazuri?
Mersi. Nu, am fost cu Gică, prieten de-al meu, să luăm, mă rog, niște mobile și nu mai era acolo și de dimineața a ieșit cu un pic de ceartă, na, știi tu cum sunt femeile. Și acum am dat telefon să văd ce s-a mai întâmplat. Aha. Și ei s-au împăcat? Cine? Păi, prietenii ăștia ai tăi. Vrei? Mersi. Și cu Vasile ăsta care-i treaba? Tot așa, probleme din astea. Eu de asta zic că ar trebui să meargă să vorbească cu fata, prietenul ăsta al tău, că lăsate așa lucrurile poate să încheie nasol. Zici tu? Mhm. Băi, sigur că știi ce faci? Da, mă. Treaba? Să rămână Sorina, nu e? Nu mai doarme aici, s-a mutat. Și nu știți unde? Și-a găsit undeva, nu știu. Ne scuzați. Nicu? Nu e Nicu, tante Ileana. Cu Gică. Suna dimineața. Și-au răspuns să stea, mă. Independența e 40, nu știu cât, și s-a mutat acolo. Singur? Bă, fii atent că e groasă. Să-ți faci ceva rapid. Bă, dacă ar fi garsoniera asta a voastră, altă ar fi treaba, mă. V-ați fi mutat împreună înapoi și voi avea dat. Tante, vezi că mi-o lasă, mă, dar n-am cum să o grăbesc, nu? Gicuță, ia. Hai că am ceva de vorbit cu Mișinel. Ce asta, tante, vrei să-ți vie rău, iar bei cu zahăr? Ei, important e omul să trăiască bine. Nu muri. Mișinel, mama, vreau să vă ajut. Vă că te-ai certat cu fata și-i păcat. Mă gândeam și-ar fi să vând casa asta și să cumpăr 2 mai mici. Una pentru mine, una pentru voi. Tante, asta e o garsonieră mai mică, că garsoniera nu-i nimic. Păi nu. Da, dacă m-aș muta. Unde? La cămin. Ei, nu suntem tanti, las-o rezolvăm. Măi, Lucideana, eu zic, tu te vorbești cu ea și întreabă, că dacă trebuie eu plec. Nu, tanti, lasă. Tati, nu vrei să mergi cu noi în parc sâmbătă? Frumos, mașinuță, călușoi. Cum să mă duc eu în parc? Vrei să-mi vină rău? Duceți-vă voi. Dar ce să-ți fie rău, tanti? Bă, ce faci, mă, acolo? Pardon. Mamă, nenică, aici s-a mutat, mă? Bă, așa scrie. Uite, numărul 43. Cred că aici. Da? Baftă, mă.
Să fie. Bă, să nu stai, mă, că începe meciul. Nu, mă. Ah oui, salut. Entre. Sorina, c'est pour toi. Ça va la tête? Ce faci? Ce cauți la ora asta aici? Poți să intru? Ce s-a întâmplat ceva? Nu știu, tu zi. Ce să zic? Cine e ăsta, de exemplu? Asta ți-a salvat viața, dacă vrei să știi. Te-a dus cu mașina la spital. Și tu de asta te-ai mutat cu el ca să răsplătești? Tu de asta ai venit aici ca să faci scandal? Eu am venit să te întreb dacă vrei să te căsătorești cu mine, dar... Oh là là, entre. Moi, je m'appelle Jérôme. Luci. Il y a du foot à la télé. T'aimes le foot? Auzi? De ce îmbrăcat ăsta cu halatul meu de casă? L-am dat eu de pomană. Cum o de pomană? Uite așa, de sufletul soțul meu. Așa a înțeles el la cimitir că sunt văduvă. Ce să fiu, mă? Dar tu nu e soțul meu. A, nu? Ia ascultă-mă, Jerome, sau cum te cheamă. Să știi că eu sunt soțul ei, da? Termină, mă. Sau chiar dacă avem noi acum niște probleme, să nu crezi că poți să profiți, da? Dacă nu vrei să ai de-a face cu mine, ai înțeles? Excuse-moi, Luci. Mais moi, Romanet, je ne comprends rien. Sorina, qu'est-ce qu'il dit? Ce zice, mă, ăsta? Termină, mă, nu înțelege românește. Cum ai putut, mă, să faci așa ceva? Ce-am făcut, mă? Ce să facă? Ce? Stau și eu ca lumea câteva zile și ce-i cu asta? Se întoarce luni la el în Franța, pricepe, atâta pot să stau aici, până luni. Eu dorm aici și el doarme sus, poți să verifici dacă vrei. Luci? Taci, mă, din gură. C'est pour toi. Da. Luci, bă, nu fi frate, mă, zi, mă, ce ai de zis, mă? Da, mă, i-am zis, mă, dar nu vrea să înțeleagă. Luci, s-a dat gol, mă? Da, mă, e 1-0. Pentru cine, mă? Greșeală. Măi, dacă vă prind că vă mai scuipați, vă dau jos din mașină imediat. Ce mai bine? Tantele Ana, dacă vrei, mai fă mata alătură singur, că eu nu mai pot. Ți-am adus caseta cu cântecul ăla care ziceai tu. L-am găsit într-un sertar la tata în birou. Mersi. Și? S-a rezolvat problema cu prietenul tău? Așa. Vezi că are nevoie de câteva zile să o las să gândească. Și ce o să facă? Ce să fac? O să aștept, ce pot să fac?
Tanti? Tanti? Tanti, hai de drum la ușă, pe bune! Hai că am glumit zău! Tanti Leana? Luci, te caută unii de la poliție. S-a întâmplat ceva? Domnul Lucian Timofte? Da. Colonelul Vișoiu. Domnul Siegfried. N-ai Siegfried. Se poate? Da, fă. Domnul Lucian, eu sunt prietenul din Germania, prietenul nostru Nico. Denumirea completă a Organizației Mondiale a Sănătății. Hai, curaj, Mariane. Și ai grijă cum aduci vorba. Dar tu nu trebuia să mergi azi să vorbești cu Sorina? Ma, să mă duc mâine. Tanti, e ceva ce trebuie să zic. Ceva... Ia, să nu fie Nicu. Să rămână colonelul Vișoiu, secția 42. Îmi pare rău să vă anunț că băiatul dumneavoastră a murit. Ia, Mariane, vrei să omori femeia? Așa e mai bine. E un pic de șoc la început, dar... Ce n-ai ați făcut, mă? Practic, mi s-a făcut rău. Bă, să nu ziceți că... Păi tu ce mai stai, mă? Tu te domne imediat și zi la nevasta că s-a rezolvat tot. Spun că acum... Acum, mă, când nu e prea târziu, mă. Ha, mă, taiu, mă, ce mai te gândești atâta, mă? Astăzi este cea mai importantă zi din viața voastră. Plecați împreună pentru totdeauna pe drumul vieții, presărat deopotrivă cu necazuri și bucurii. Un drum nu ușor, dar un drum la sfârșitul căruia vă așteaptă multe bucurii. Vă declar soț și soție. Hai, mamă, că noi urmăm. Invită oamenii înăuntru. Și vezi de Vasile, pe unde e? Mirele, nu l-ați văzut? Cine, pe Vasile? Da, Mirele, pe Vasile. Dar spune, nu l-ai văzut pe Vasile? Ia, și... Clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands.
L-ați văzut pe Vasile? Doamna, Costel și de nu se scuipă și nu ne lasă să cântăm. Dacă nu, vă cu urechile. Oamenii au necazuri aici și vă scuipați. Treceți la locul vostru și nu vă mai scuipați că vă rup urechile. Ați înțeles? Ai înțeles? Vasile? Nu? Dar cine-i? Gabriel. Băi, l-ai văzut pe Vasile? Ultima oară era la Dacia Albă. Care? Aia cu mâncare sau aia cu băutură? Aia cu băutură, domn colonel. Hai, grăbește că trebuie să-l căutăm. Vin acum, domn. Te aștept afară. 1, 2, 3. Măi băieți, tu pe alee, voi doi în spate și tu vii cu mine. Avem 13 căsătorii astăzi. Trebuie să trecem la următoarea. Lasă, mama, că îți găsim un băiat bun. Poate mai bine că s-a întâmplat acum. Bă, dacă nici asta nu e o semn. Cred că e aici. Cine? Nu știu ce o să ne facem acum. Lasă, Mageta, că doar nu fi sfârșitul lumii acum. Mai sunt băieți pe lumea asta, poate chiar și mai bârzo. Dar vorba e cine mai ia o fată în situația ei. Știi cum e lumea rea? Toată lumea vorbește de ce s-a întâmplat. De ce nu lăsa să meargă la fata lui doamna directoare? Să meargă în America la Cristina, doamna directoare. Poate cunoaște acolo pe cineva. Unde să o trimit, Doamne, iartă-mă atâta drum? Că e aici, săraca, și trebuie să am grijă de ea, dar rămite. Plus că ea nu se pricepe la oameni. Trebuie eu să văd omul. Ea nu cunoaște. Nu vezi și cu Vasile ăsta? El iubește și gata. Pe atunci mergeți la agenția matrimonială cu care a plecat Emilia. Nici chiar așa să o dau după un necunoscut, n-am ajuns. De ce? Emilia, de exemplu, a ajuns bine. Stă acasă, are grijă de copil. Ori aici n-avea nici liceu. Hai, Elena, dar ăsta belgianul, olandezul, ce-o fi? Ăsta e în sura mea? Nu e doamna directoare, că l-am întrebat eu. Hai de mine, Madame Julia, dacă m-ai ajuta cu asta, nici nu știi ce bine mi-ai face. Hai, Mageta, se poate, dar numai să pot eu, că vorba aia, Mihaela e ca și fata mea. Sunt mișto, mă, poeziile astea tale. Sunt pentru tine sau ca să le publici? Aș vrea eu, dar dacă n-ai relație, nu prea... Am început și un roman. Un roman? Un roman. Uite, aici eu între 8-a. Aici sunt cu ai mei. Milițian tata tău? Polițist. Scria și el când era mai... De fapt, scrie și acum. Ce, tu poezii? Acum scrie la revista Poliției. Dar când era mai tânăr scria. Adică nu poezii, dar versuri. Versurile acelea, cântecele acelea? Îl știi pe ăla cu... Am cravata mea, sunt pione
și mă mândresc cu ea. Sunt pionier, o port cu mine în gând, deloc de legământ, întâiul meu cuvânt de pionier. Ce mai l-a scris asta? Nu, serios. Îți dai seama că 8 ani de zile am cântat în școală chestia asta și niciodată n-am știut ce e la zăloc. Zăloc de legământ. Zăloc e... Da, știi care era cel mai mișto? Ăla, noi în anul 2000, nu știi? Nu știu, ăla, noi în anul 2000, când nu vom mai fi copii, da, o singură dorință, nu știi? Foarte frumos, foarte frumos. Cum te așteptai tu să arate așa anul 2000? Mihaela? Nici eu. Mamă, ce faci aici? S-a întâmplat ceva? Nu, dragă, am zis să-ți fac o surpriză, să te invit la restaurant. S-a întâmplat ceva cu tata? Nu, dragă, ce nu putem ieși și noi două odată la restaurant? Noi stăm și noi de vorbă. S-au făcut și lucruri frumoase, ăsta e adevărul. Nu e Vasile, e băiatul cel nou, Luci. Sau, de exemplu, Emilia, care aici n-avea nici liceu. S-a măritat cu un străin și o duce foarte bine. Stă acasă, are grijă de copil, o scoate la sâmbătă în oraș. Ia gândește-te, mamă, cum ar fi să mănânci în fiecare sâmbătă la McDonald's. Mamă, asta nu e așa important pentru mine. Eu vreau să scriu cărți, să călătoresc, să... Sigur că da, dar trebuie să ai o situație, nu? Cu scrisul ce câștigi? Banii nu sunt așa importanți pentru mine. Nu sunt, dar anul ăsta noi ieșim la pensie. Trebuie să ai casa ta, banii tăi. Ascultă-mă pe mine, care am tras toată viața de bani, știu cum e. Păi cum ai putut tu? Am să pot și eu. Dragă, pe vremea mea era altceva. Dar azi sunt atâția oameni cu posibilități. Nu e păcat. Bărbații, asta e soarta lor, trebuie să muncească. Dar pentru o femeie e important cum se căsătorește. Mama, eu vreau pe cineva care să-i placă poeziile pe care le scriu. Și pe mine așa cum sunt, nu numai fizic. Sigur că da, dacă are tot ce trebuie ca să te țină sigur. Și uite, domnul ăsta olandez, are o situație foarte bună. Te poate ajuta, înțelegi? Nu știu ce să zic, mamă, să întâlnesc așa cu străini. Ce, mamă, că toți sunt străini înainte să-i cunoști. Hai, Mihailuța, mama. Te roagă, mama, pentru mine. Ofițeri, subofițeri, caporali și soldați, drapenul cu care luptați este în mijlocul vostru însăși imaginea patriei. Urmați îndare vitejește. Je comprends que tu écris des poèmes. Oui, j'écris. Tu veux écouter un de mes poèmes? Ouais, pourquoi pas. C'est le premier poème que j'écris. J'avais 15 ans. E primăvară iar și mă gândesc la tine. Știu că ești undeva și aștept să vii la mine. Tu ai să fii frumos și eu am să fiu bună. Vom sta pierduți în iarbă, noi doi, sub clar de lună. Je comprends pas les mots, mais c'est très musical. Moi, écrit aussi en français, dans le style de Baudelaire, tu connais? Baudelaire, le nom est familier, mais... Il est préféré de mon père. Et son peintre préféré est Grigorescu. Il a picté beaucoup de peintures avec care, cu boi. Mon père, il a beaucoup de reproductions avec ces care cu boi. Et moi, j'aime la reproduction, toi aussi. Tu veux que je te récite un poème en français? Pentru domn director, mă
mică. E de la nunta mea de la naș. Cristal? Numai fetele au venit cu mâna goală. Am auzit că au și doctori și americani. De toate. Numai noroc să fie, să vrea domn director, că de el depinde. Următoarea, poftiți, vă rog. Poftiți, luați loc, vă rog. Mulțumesc. Pentru fișe, numele, prenumele, starea civilă. Mihaela Bișoiu, necăsătorită. E fata mea. Pe de ce n-a venit dânsul? Ea e mai timidă, așa. Și de unde doriți să fie domnul? Cum de unde? Adică Europa, America, Asia. N-aveți și de la noi? Doamne, noi lucrăm numai cu străinătatea. Pentru autohtoni folosiți alte agenții. Atunci din Europa. Europa. Ia uitați-vă. Aoleu, dar mai tineri n-aveți? Dar și dânsii sunt tineri, doamne. Ce vârstă are fata? 24. 24. 24. Ia uitați-vă. Ce ziceți? Dânsul. E din Arabia Saudită, un domn foarte distins. N-a mai fost căsătorit până acum. Aoleu, dar e urât. Urât. Poate al doilea. Care? Ăsta? Nu, pe rândul de sus. Asta. Mai înapoi, Asta? mai în spate. Al doilea, mai în spate. Asta? Ăla. Cât are? Aha. Da, și el e un domn distins. E din Cipru, 35 de ani, marinar. Marinar? Da, unul doctor sau așa ceva. Ăla nu că e urât, ăla nu că e marinar, nu se poate așa. Deci eu suntem la piață, e vorba de oameni, nu ne târguim. Ia uitați. Deci, sunt doctori din Canada. Dar de ce stau așa? Sunt frați. Mai bine recomandați-mi dumneavoastră pe cineva. Ce să vă recomand, doamnă? Noi avem niște domni veniți în oraș pentru întâlniri. Unul e din Spania, lucrează la opera din Madrid, mai sunt și alți. Știți ce? Eu zic să achitați taxa la secretară sau îmi lăsați poza fetei cu datele. Sigur. Uitați, aveți aici și o poezie, fata mea și scrie. Ia uite. Bine, lăsați că mă ocup eu. Vă mulțumesc. Bună ziua. So, you know Placido? Placido. Friends. Me, I'm a writer, poet. Nadia, famous Romanian girl. For me, be famous, very good. Money for me, not important. Same for me. Me, no money. I like to travel. I like book. Not, cook, wash. It's a gift. Inside. No, later. Inside. You like it? Where's the toilet?
Steluța, mamă, repede la telefon. Sì, Luigi, sì. Aspetta un momento. Cine? Un tânăr din Italia foarte bine situat. Mamă, cred că am găsit pe cineva care îmi place. Nu mai vreau să mă întâlnesc cu tot felul de... Ascultă-mă măcar de data asta. Are casă lângă Milano, o mașină, o editură. De unde știi care e editură? Mi-a vorbit, Aspetta un momento. telefonul în italiană, crede-mă. Da, cine știe ce bătrânel care... Mamă, e tânăr și plac poeziile tale. Le-a citit și îi plac. Domnul de la agenție a atașat la fotografia ta o poezie și băiatul ăsta a sunat că vrea să te cunoască. No, io sono un'amica di famiglia. Cum se cheamă editura? Să-l întrebe. Luigi Michela vuole conoscere la tua editura. Come si chiama? Sì, Speranța se cheamă, scoate 1000 de cărți pe an și... Câți ani are? Quanti ani ai? 59 de ani are. Pardon, Mihaela, editura are 59, Luigi are 23 de ani. Și ce înălțime are? Mamă, nu-i frumos să întrebi așa ceva. Vreau să știu ce înălțime are, dacă e mic și gras. Luigi, Mihaela vuole conoscere tue dimensioni. Quanti chili ai? 1,86 m și 76 de kilograme. A făcut atletist. E chel? Măi, mamă, mă. Luigi, sei calvo alla testa? E brunet și are ochii căprui. Hai, dragă, vrea să vorbească cu tine, vrea să-ți audă vocea. Să trimit o fotografie. Nu mai ai timp de fotografie, dragă, și-a luat un bilet. Vine poi mâine, întreabă dacă îl primiți. Sigur că îl primim, dă-i adresa. Vezi, mamă, că-i băiat cinstit, că vrea să vină acasă să-l cunoaștem și noi. Mamă, fii atentă că tu l-ai chemat. Dacă îmi publică poeziile, plec cu el. Să nu zici după aia. 42. N-auzi, mamă, că e tânăr de familie bună. Poate ăsta e norocul nostru. Sì, sì, Luigi, sì. Ah, sì, Otopeni. Ciao, ciao. Aoleu. Și până pe mâine cum aranjăm noi aici? Auzi, poate îi spui mata lui bărbatul meu că el nu prea e de acord cu asta și de mata parcă e mai rușine așa. Da, mă, sigur, numai acum, hai să ne apucăm să aranjăm. Asta ce cu e? Ce s-a întâmplat? Vreau să-ți spun ceva. S-ar putea să pot să-mi public poeziile până la urmă. Și foarte bine, nu asta vrei? Ba da, da. Toți trebuie să facem sacrificii pentru ce ne dorim, nu? Da. Și probabil că o să trebuiască să plec de aici. Asta e, oricum era o slujbă de rahat. Da, da. Uite, ține caseta asta cadou. Și am mai scris o poezie. Să o citești după ce plec. Ok. Îmi pare tare bine că ne-am cunoscut. Și mie. Da. Fiecare trebuie să facem ce mai bine pentru el, nu? Da. Ia, mergem. No. Hai. Hai.
Mai repede. Așa, așa. Mă rog, și mulțumesc. Băi, nu era mai bine să fac cu niște sarmale? Lasă-mă să se simtă ca acasă. Crezi că ți-ai dat cuvântul de onoare că nu mai scuipi, da? Să nu creadă domnul italian că suntem niște sălbatici. Hai că vine. Măi, fetelor, nu mai stați așa, fiți mai naturale. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it. Ciao, sono Luigi. Păi bine, mă, iepuroiule, până ce te-am pus eu pe tine aici? Să nu-ți când vine. Și ce ți-am mai zis eu? Să nu-ți dacă e ceva suspect cu domnul străin. Așa. Și nu e nimic suspect. Domn colonel, dar v-am făcut încă negru, dar n-ați înțeles. Acum adu-te zi la toată lumea. Nu spun la nimeni, domn colonel. Ia. Mergeți și beți o bere. Să rămână, domn colonel. Dumneavoastră locuiește acum la mama lui Nicu. Deocamdată, până găsesc altă locuință, că unde stăteam înainte a trebuit să plecăm. Eu nu știu cum să-i spun. Și bătrână și... Pe mine mă iertați, mă duc acasă să mai stau cu fiica mea. Numai azi, nu-i mâine și cine știe când o mai văd. Domn colonel, Nea Mariană, nu mai plânge, că nu merge la tăiere. N-aveam a ta grijă, păi n-ai încredere. Nu îi se întâmplă nimic. Așa e cu copiii, cresc, pleacă, ce să-i faci? Dar nu vezi băiatul ăsta, Nicu? Pleacă de acasă sănătos și uite ce nenorocire. Ce-o fi la vânt toți acum? Ce aici nu-i bine? Toți ai tăi te ajută la un necaz. Unde pleci așa în lume? Bine și aici, dar pleacă oamenii la mai bine. Ea pleacă, nu se uită înapoi și în urmă ei rămâne casa goală. Domn colonel, cum goală, dar e doamna cealaltă. Nevastă mea. Mai aveți vecini, prieteni, colegi, nu? Ce prieteni? După ce ai ieșit la pensie, te uită toți. Cine-ți mai calcă pragul? Mai trece și băiatul. Chiar nu știți o gazdă pe la dumneavoastră pe acolo, dar mai ieftin așa.
cel mult la noi, dacă vrei să vezi. Spațiul acum e. Dacă nu ești pretențios... Nu prea am bani așa ca să... Plus nevastă mea. Ei, bani, acum nu e de bani. Mai schimbăm o vorbă, mai una alta. Noi la vară plecăm la mine, la țară. Trebuie să aibă cineva grijă de casă. Treci într-o zi și vezi. Vin mâine dacă e. Dar sigur nu vă deranjează. Se supără tanti Ileana acolo singur, da? Și până una alta nu știu cum să-i spun. Domn colonel. Nea Marian. Nea Mariane, ce te rog, mata vorba aia, ai experiență de o viață. Hai vină cu noi până la bătrână. O să fim acolo toți, sigur, dar să-i spună unul care, mă rog, știe cum să dea o veste ca asta. Bine, mă, băieți, hai. Pentru fiica mea. Curaj, Neamariane. Și ai grijă cum aduci vorba. Să rămână, domnule. Colonelul Vișoiu, secția 42. Îmi pare rău să vă anunț că băiatul dumneavoastră a murit. Ce naiba, Neamariane, vrei să omori femeia? Ce naiba ați făcut, mă? Practic, i s-a făcut rău. Bă, să nu ziceți că... Tati, ia-te repede sărurile, ca leșina mare. Nu te speria, dragă, așa pățește ea, că are tensiunea mică. O strupim cu puțină apă și revine. Tanti. Plouă? Tanti, eu o să merg mâine la domnul colonel să văd o cameră și dacă... Cred că o să ne mutăm acolo dacă ne primește. Și fără bani și... Nu te superi, nu? Chemă-ți înapoi cu fata ta. Bine că s-a rezolvat. Păi și tu ce mai stai, mă? Du-te, domnule, imediat la nevasta și zic că s-a rezolvat tot. Mă gândeam mâine, mă. Du-te, mă, că rămâni aici, mă. Să mă, că acum? Acum, mă, ce mai stai, mă? Acum când nu e prea zi. Hai, mă, taie, mă. Ce mai te gândești atâta? Rien oublié d'autre, j'espère. Arrête. Excusez-moi, je dois rentrer. Je peux pas partir comme ça.
Écoute, si tu veux partir en France avec moi, on part. Si tu veux rester, tu restes. Et tu dois décider maintenant ce que tu veux faire. Stimați oaspeți, dragi colegi, dați-mi voie ca înainte de a începe, în numele meu personal și al dumneavoastră, bineînțeles, să mulțumim domnului colonel Vișoiu pentru tot ce a făcut vreme de 40 de ani pentru această instituție a noastră. După cum bine știți, săptămâna viitoare, dumnealui iese la pensie. Și asta ar fi cam ultima ședință comună la care mai participă alături de noi. Domnule colonel, nu ne rămâne decât cu toții să vă urăm la mulți ani cu sănătate! Vă mulțumesc. Ce să zic? Anii au trecut așa, parcă a fost o clipă. Așa că mâine se mărită și fiica mea. Să vă trăiască! Mulțumesc. Așa că a cam venit clipa să-i lăsăm pe alții mai tineri. Eu o să mă întorc la mine, la țară. Și vă aștept acolo la un par de vin dacă o-ți avea drum. Și acum să-mi dați voie să vă prezint pe oaspetele nostru de astăzi, domnul Van Horn. Dânsul gestionează fondurile europene acordate de dumnealor pentru reciclarea cadrelor noastre. Și am înțeles că a dorit prima conferință să o țină personal. Să-l ascultăm cu atenție. First of all, congratulations, Colonel. Merci. Gypsies are people, just like you. Ce am uitat? Vinul roșu. Și tu sănătoasă. L-am tras de mult, 30 de sticle de 2 litri. Mai e coniac, vermut, bere. E destul, ajunge. Verighetele de la Bunelu. Când a lui Vasile să le țină el. Nu trebuia. Nu prea am eu încredere așa în el. L-am găsit azi, noi alergam de colo-colo să pregătim și el moțăia pe scaun. Ce vrei, mă? Copil sărac, fără părinți, de unde să știi? Și cât m-am zbătut să găsească Mihaela un băiat bun așa, cu situații. Lasă-mă. Asta-i rămâne casa asta. Noi mergem la țară, cât sunt 50 de kilometri. Îi mai ajutăm și noi. Nu prea el gospodar, dar o să învețe. Nu trebuia să-i dai lui verighetele. Lasă-mă. O să fie bine, ascultă-mă pe mine. N-ați văzut cum va un domn untaș în costum de ginere? Bă, dacă nici asta nu o semn.
Mă, ție, nu ți-e rușine, mă. Ai verighetele. N-ai pierdut verighetele de la Bunelu. Vezi ce face băutura, domn Vasile. Nu mai beau. Pare rău, dar mi-a ieșit de la suflet. Tată socrule! Stai, mă, acolo. Tată socrule! Nu mă faci. Lăsați. Hai. Domn capitan Vișou nu găsesc. Domn colonel, la camera 42. La domn colonel merg. Domn colonel, știți ce m-a întrebat mea? Mai. Da. Să trăiți. Ca să declar un furt aici? Ce ați furat? Nu eu, mie mi s-au furat niște bagaje. Da. Alo. N-ai, Siegfried. Domn director, să trăiți, colonelul Vișoiu. Știți, în legătură cu Mihaela, aș vrea să vin până la dumneavoastră, dacă se poate. Eu vin acum, într-o oră, să trăiți. Domn colonel, dumneavoastră nu mă cunoașteți, dar eu vă cunosc. Apelez la dumneavoastră în legătură cu furtul unor lucruri care, dacă erau ale mele, poate nu făceam plângere, dar practic nu mi-aparțin. Trebuia să le înapoiez cuiva și... De unde ne cunoaștem? Cu ani în urmă, mai precis în 88, de la un caz al dumneavoastră, trecere ilegală de frontieră. Lucrați dumneavoastră la frontieră pe vremea aia. Eram detașat la Orșova. Ei, și vă aduceți aminte un caz cu băiatul ăla care a vrut el să treacă Dunărea în not noaptea. V-ați ocupat dumneavoastră de el, dar după 2 zile au preluat cazul 2 tineri de la securitate. Unul mic și chel așa și unul mai înalt. Da, domnule, ce al dracului era ăla mic. L-a znopit pe băiatul ăla. Deci vă aduceți aminte? Ei, cum? Dar n-aș putea să spun exact mata care ești. Au trecut atâția ani. Sper că nu ești mata ăla mic și rău. Nu, eu sunt băiatul pe care l-au bătut. Și era legea pe vremea aia. Dacă nu o respectai. Și în plus, eu parcă n-am dat în mata. 2 palme. 2 palme. Față de cum băteau ea. Dar eu nu vă acuz de nimic, domn colonel. Așa erau timpuri. Eu, până la urmă, tot am plecat. Mi-am făcut o situație dincolo în Germania. Dar atunci când m-ați scos afară din cameră, eram plin de sânge, așa, cu dinții scoși pe afară. Mi-a spus că vă pare rău de mine. Că aveți și dumneavoastră copii, o fată parnis. Și că nu mă puteți ajuta atunci, că n-aveți ce face. Însă dacă vreodată o să am nevoie de ajutor după ce ies să vă caut. Și? Păi asta a fost acum 12 ani. Și nimica. Da. Acum am nevoie de ajutor și am venit la dumneavoastră. Domn colonel, ia are băbuța aia. Acum zice că are un urs pe balcon. Urs? Și ce face urs? Fumează? Bate la geam? Păi strigați, doamnă, tare răc, se sperie. Vedeți cum s-au schimbat vremurile. Telefon, doamnă, când spargeți din pană. Sună oamenii la politică la un prieten. N-au treabă, sună și ei acolo să audă o vorbă bună, ceva. Alo? Da, mă scuzați, dar trebuie să plec. O să vă conduc? Alo. A intrat în casă? Ia dați-mi mie să vorbesc eu cu el. Ei, și băiatul ăsta de care vă ziceam, Nicu. Care vă era ca un frate în Germania. Da. A plecat tot înainte de 89 și tot peste Dunăre. Împreună cu un prieten de la ei au avut o idee cum să treacă dincolo. Că, vă aduceți aminte, practic se făceau controale, se confiscau cauciucuri, bărci, tot ce plutea. Ei, și băieții ăștia 2, care trebuie să vă spun că și ei erau ca frații, au avut ideea să treacă Dunărea folosind o femeie din alea de cauciuc, care se umflă. Mi-aduc aminte de caz. Stânga. Și au dat-i cu banul care să treacă primul. Și a ieșit ăsta, Nicu. Ăsta, altul, Lucian, n-a mai apucat să treacă. Între timp se dăduse alarma și l-au prins vame și l-au băgat la după. Norocul lui că a venit Revoluția și a ieșit băiatul afară. Deci a ieșit. Da. Și acolo în Germania, ăsta, Nicu, lucra pentru mine, că eu am o tipografie acolo.
Cam bea el așa. Băutura asta... Și într-o seară, săptămâna trecută, mă întorceam acasă. L-am lăsat pe el să conducă, deși băuse. Era noapte. Ploua, mașina a izbit parapetul și a căzut în apă. Eu din spate am ieșit. Danicu... Bănuțul care au tras la sorți. Care pe unul l-a dus dincolo și pe altul l-a lăsat aici. Auziți, eu mă ocup și de revista poliției. Ce-ar fi dacă am publicat povestea asta dumneavoastră la rubrica despre viață cu cărțile pe față? Dacă vă interesează, dar mă ajutați? În ce chestiune exact? Vedeți, Nicu mi-a lăsat mie vorbă că dacă îi se întâmplă ceva, să caut eu pe acest Lucian, să-i spun și să-i aduc lucrurile lui. Păi nu spuneați la început că mă căutați pentru un furt? Păi ce se întâmplă? Aseară, cum am ajuns, am oprit și eu la gară să-mi iau un suc și, practic, mi-a fost spartă mașina. Au luat toate bagajele, nimic de valoare. Dar, cum să spun, lucruri personale care, practic, nu se pot înlocui. Vedem. Sì, sì Luigi, sì. La strada Răcăciuni, 42. Ah, sì, Otopeni. Ciao Luigi, ciao. Aoleu, să aibă grijă să nu-l fure la aeroport. Să se întâlnească cu străini? Nu, asta nu sunt de acord. Păi găsim noi un băiat bun aici. Îi rămâne casa, o să ajutăm noi copiii când o fi și gata. Nu să duc așa aiurea. Tu zici că-i găsim, dar nu e cum crezi tu. Și în plus, aici la ce să stea, te întreb? Cum la ce să stea, mă? Dar casa, lucrurile toate, pentru ce am lucrat noi o viață întreagă? Nu pentru ea? Copiii trebuie să stea aproape de părinți, să se ajute. Mă, dar la fată nu te gândești? Pe tocmai că la ea mă gândesc. Dacă cu Vasile, pe care l-am cunoscut, știu de ce a ieșit. Da, un străin. Nu poți să știi dinainte. Fata lui Madame Julia, ce nu duce bine, stă acasă, are grijă de copil. Ea o duce, dar mai e că să toată ziua Cristina. Unde e Cristina? Ce-o fi cu Cristina? A sunat Cristina, să o sun pe ea. E bine așa? Totul e o loterie. Hai de unde să știi înainte. Ce, a mea nu s-a măritat tot așa și o duce bine. Ea o duce, dar tu toată ziua Cristina, să o sun pe Cristina, a telefonat Cristina, păi e bine așa? Asta e viața, dragă, ce să facem? Pleacă copiii acolo unde le e mai bine. Anul ăsta, probabil, o să mă duc și eu, să o ajut cu fata. Până la urmă, trebuie să mergem noi după ei. Ce să faci? Nu se duc toți așa în lume. Atențiune! Domn colonel, s-au găsit bagajele lui domnul din Germania. Mergem la noapte, iau și pe băieți. Mergeți și dumneavoastră cu noi, domn colonel? Bă, băieți, ascultați la mine. Azi, pentru voi, e o zi importantă, că să știți că prima misiune nu se șterge niciodată din cap. Mi se pare nouă că am uitat-o, dar n-am uitat-o. Ea rămâne undeva aici. Și la pensie, care ajunge la pensie, o dezgropăm de aici și o povestim la nepoți. Și un lucru vă mai spun. Pentru polițist, pânda e măsura valorii. Aici se vede stăpânirea de sine. În timpul pândii, ești față în față cu infractorul. Tu și el. E adevărat că atunci el e cel mai tare? Posibil. Hai, gata! Știți fiecare ce are de făcut? Hai, dă drumul. Tu, ascunde la tu fișuri. Când vine infractorul, fluieri. Dă drumul.
Domn colonel, știți ce mă întrebam eu? Ce? Uite, de un exemplu, mărul. Are semințele la mijloc, nu? Portocala are și ea sâmburi. Dar banana, unde își ține, domne, semințele? Domn plutontier, infractor. Păi și de ce nu fluieri? Nu pot să fluier, de la operație. Mă, ție nu ți-e rușine? Doamne ferește, mă, Getă, mă, femeia asta a fost furată. A, deci pentru tine asta e o femeie. Stai să-ți explic. Femeia asta, obiectul ăsta, n-a... Păi dacă pentru tine femeia e un obiect. Mă lași să zic? Mă lași? Femeia asta, așa cum o vezi, a salvat viața unui om. Nu e un simplu obiect. Și nu e a mea. E un fost infractor Și care... ce caută la noi în casă? Ce caută la noi în casă? A fost o situație de așa natură care... Și dacă o găsea Mihaela, te întreb? Ce exemplu dăm noi la copilul ăsta? Dacă mâine când vine băiatul ăla aici, dădea peste ea, ce părere își făcea de noi? Care băiat? Un băiat foarte bun, cu situație, cu casă, care vrea să publice poeziile lui Mihaela în Italia. În Italia? Da. Ciao, sono Luigi. Delicioso. Întreabă-l de părinți. E toi parenti? Mio padre è professore di linguistica comparata all'Università di Roma. Tatălui e profesor de limbă. Cât îmi trebuie, am înțeles. Acum ce bocești? Vorbește tu cu Mihaela. Ce să mai vorbesc? Că ai băgat în cap prostii, că numai banii contează. Nu mai chema să vorbesc. Acum, na, descurcă-te. Ce cu vă, mă? Nu vă e rușine? Stau copiii aia singuri acolo. Totuși, ne e oaspete, nu? Mi-ați băgat maimuța în casă. Auzi că tu... Băiatul e de familie bună, e bine intenționat. Ce dacă e negru, dragă? Dar stăm la masă, nu zice nimeni acum că Mihaela trebuie să le ia de bărbat, nu? Ia, hai. Hai dincolo și vedeți cum vă purtați. A venit și felul 2. Vrei să zici tu ceva, nu stă că... Pizza. Pizza. Adoro la pizza. Mangio la pizza tutto il tempo. Și spune, tinere, ești născut în Italia sau... No, sono nato in Mozambico.
e sono cresciuto lì fino a 5 anni. Și cum e acolo la voi? Aveți poliție, hoți, din astea? Certo, polizia, banchi, scuole, biblioteche, tutto. È una paese normale. Quando uno dice Africa, capisci? Un straniero pensa ad elefanti, banane, ebola, gente che muore di fame. Anche questo è vero, certo, ma è una immagine deformata. In genere sono gente normale, con una vita normale. Păi ca și la noi, nu? În afară de Dracula sau de Nadia Comăneci. Ce să mai cunoaște? Cine a auzit de un Popârnicianu sau atâția alții? Ma la cosa straordinaria è che tutti capiscono l'italiano in Romania. È una cosa favolosa. Păi da, că româna și italiana sunt surori, nu? Că veni vorba, în timpul liber eu sunt preocupat de plante, de grădină, din astea. Și mă întrebam, voi acolo, cum mulțiți bananele? Întreabă-l, te rog, cunoaște dânsul dacă la ei acolo se dau burse pentru tineri poeți, adică pentru domenii de cultură. Astăzi, prin bunăvoința domnului Van Horn, Costeluș va pleca, sperăm noi, nu pentru totdeauna, într-o altă familie, într-o altă țară. Îl invit la microfon. Dacă mi-ai scos de aici, de față cu toată lumea, înțeles? Costeluș. Costeluș? Bună ziua! Vă mulțumesc că ați venit azi aici să vă luați rămas bun de la Costel și vă promitem că facem tot posibil că Costeluș se simte în Olanda, noului țară, la fel de acasă cum a simțit și în România. Mulțumesc! Costeluș? Rog să-l iertați, este foarte emoționată și normal, dar vă asigur eu că mi-a promis pe cuvânt de onoare, nu mai scuipă, Costeluș, da? Că dacă scuipă, nu-l mai ia nenea de aici și nu vrea să ne facă de rușine pe acolo pe unde se duce el. Vă mulțumim. Sorina, hai măi, te așteaptă, hai! If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. Mă, băiatule, tu ești un băiat bun, mi-am dat seama, așa ai să mă înțelegi. Că ai și tu familie, părinți. Ascultă-mă pe mine. Mihaela nu poate să plece. Nu pentru că tu ești... Dar aici ai locul ei, casa ei. Noi trebuie să fim împreună, să creștem nepoți, înțelegi? Colonnello, scusi, io capisco quello che mi dice lei, ma io ho parlato con Mihaela e sono disposto a restare qui. Să rămâi aici? Sì, però Mihaela vuole partire per l'Italia. Mihaela? Ia stai un pic. Stai aici și nu auzi ce zice băiatul ăsta, că Mihaela vrea să plece cu orice preț, că el ar rămâne aici. Știi ceva? Mai bine să plece. Da. Străiți, Gabrielsen. Vă așteaptă domnul Nae aici. Știi că aveți o întâlnire cu dânsul pentru un articol. Da, m-am luat cu... Auzi? Trebuie să-l găsim neapărat pe băiatul ăla, pe Lucian. Și repede. Am înțeles, mă, colonel. Plec acum. Hai. Deci, practic, eu am plecat în 1988. Acolo m-am întâlnit cu Nicu. Lucian Timofte, stai aici la 47? A stat la 47 acolo, dar nu mai stă. Unde s-a mutat? Întrebați la grădinița 69. Stai Nicu, în armată. Am înțeles că nevastă sa lucrează aici la dumneavoastră. Da.
Aș putea să am un număr de telefon de-al lor sau... Foarte frumos. Dar cu bagajele ați rezolvat? Se lucrează. Poți să o păstrez? Da, sigur, e pentru dumneavoastră, noi mai avem. Mulțumesc, domnule. Mulțumesc. Alo? Plutonier Gabriel. Cu domnul Lucian Timofeu. Încercați la magazin. C'est pour moi? Da, acolo. Cum se zice în nemțește? Prost. Prost. A, nu, sunt... N-au luat nimica. Păcat numai că s-a spart femeia. Am încercat noi să vulcanizăm, dar nu... A cedat în mai multe locuri în câteva. Era și materialul vechi de acum. Da, asta e. Intrăm? Da, domnule, ce se întâmplă? Noi ne cunoaștem numai de câteva zile, dar sunteți un om serios, m-am dat seama și atunci aș îndrăzni, dacă se poate, să vin la dumneavoastră cu rugăminte. Spuneți. E vorba de fata mea, care în sfârșit s-a hotărât să plece. Dar, cum să vă spun, băiatul, logodnicul, nu intru în amănunte, dar nu corespunde. Dar lui Mihaela, lui fata mea, i-a intrat în cap să plece oricum. Și atunci mă gândeam dacă aș putea eventual să vă rog, dacă nu cer prea mult, să o luați cu dumneavoastră în mașină când plecați. Să stea acolo o vreme până se lămurește. Eu mă gândeam să plec mâine dimineață. Acum asta e. Ea are tot ce trebuie, e pregătită, numai dumneavoastră să fiți de acord. Când să scrii și poezii, poate vă ajută cu ceva la tipografie. Domn colonel, dacă nu ne ajutăm noi între noi, cine să ne ajute? Nici nu știți ce bine îmi faceți. Acum mergem, domn colonel. Mergem, dar nu mai zice domn colonel. Nea Marian. Domnul Lucian, eu sunt prietenul din Germania, prietenul nostru Nicu. S-a gândit în sfârșit să dea un semn de viață. Vedeți, tocmai asta e că, practic, Nicu nu mai e printre noi. A murit săptămâna trecută într-un accident de mașină. Și m-a rugat pe mine, dacă îi se întâmplă ceva, să vă caut. Uitați, ăsta e bănuțul. Nicu nu se despărțea de el niciodată. Lucrurile lui și... Cu asta ce-i? Nicu ținea la ea ca la ochii din cap. Tot timpul se uita la ea și zicea, ce-o fi făcând acum Luce? Femeia asta are un petec. A fost o situație de așa natură care... Ia stați un pic. Adică vrei să ziceți că Nicu, după 10 ani în care n-a dat niciun semn și în care m-a lăsat pe mine să am grijă de maică sa, care e la o vârstă acum, vine și îmi trimite mie un bănuț găurit și... Stați un pic, nu luați lucrurile așa în ușor, pentru că să știți că pentru el obiectele astea așa cum sunt însemnau ceva. Erau ca un semn al destinului care practic v-a despărțit. Practic vrei să zic eu ce ne-a despărțit? Cât m-am dus eu după un copac să mă piși, Nicu aș făca femeia și nu l-am mai găsit. Așa că ia-ți bănuțul înapoi să și-l bage în cur. Și pare rău să spun, dar femeia aia era albă. Și pentru maică sa n-ați adus nimic, bani, ceva? Adevărul e că nu ducea prea bine cu bani. Bea tot, nu? Cu bani o pot ajuta eu dacă e nevoie. Da? Și bătrâne, cine-i spune? Eu nu pot.
Cum s-a întâmplat? Era noapte, ploua. Dar eu pe mata te cunosc. Nu era mata prieten cu Nicu? Da, dar nu cred că mă cunoașteți. Stimată doamnă, tocmai despre Nicu e. Domnul colonel. Nea Marian. Tanti Lana, Nicu... Ce-i cu Nicu? Nicu nu se mai întoarce niciodată. Înțelegi? Foarte bine, mamă. La ce să mai întoarcă aici dacă e bine acolo? Ori nu-i bine acolo? E bine acolo. E bine acolo, nu? Bine. Bine, da. E bine. Îi spune tu. Să nu dea el un semn atâta vreme. A fost și ocupat, tanti. Da, muncește mult săracul, nu? Da. Dar mai bea. Practic, nu prea. Dar cu bani, cum e? Câștigă? Câștigă, tanti. De câștigat, câștigă. Uite, ca drept dovadă ți-a și trimis. 1500 de mărci. 1500 de mărci, tanti. Și o să-ți mai trimită când o să mai ai. Și mata să-i spui că eu sunt bine, Lucia are grijă să-mi aduc tot ce-mi trebuie. Stă aici acum. Tanti, eu o să merg mâine la domnul colonel să văd Știi o ce mai cameră. stai, mă? Du-te, domne, imediat la nevasta și zic că s-a rezolvat tot. Mă gândeam mâine. Du-te, mă, că rămân eu aici, mă. Să mă, că acum? Acum, mă. Acum până nu-i 40. Mă, tai, mă, ce mai te gândești atâta, mă? Tot să duc, mamaie, ce să-i faci? Voi ce e, mă? Nu a venit să-și a rămas bun. Pleacă și el într-un ceas.
Dar cu tine ce aici la ora asta? Nimic, n-am mai ajuns acasă azi noapte. Luci! Hai că a venit cineva să-și ia la revedere.